Salut! Azi vreau să spun despre metoda cu datare cu carbon. Carbonul acel are mai mulți izotopi și mai multe forme de a fi și este un anumit fel de carbon care el în timp dispare, în timp se împuținește sau se împuținează, oricare o fi corect. Și se folosește acest carbon la datare, dar cu cât mai mult e timpul, cu cât mai de mult e acel obiect, cu atât mai puțin poți să zici că e corect. Adică, deja la câteva mii de ani în urmă, deja începe să fie foarte greșit. Adică nu mai nimerește. Dacă măsori cât de veche e cochelia la un melc viu, îți zice că are nu știu câte zeci de mii de ani, membrana unei moluște vii, tot așa zice nu știu câte sute de ani. Sau la un moment dat era un mamut și o bucată de mamut avea 44.000 de ani și cealaltă avea 100 și nu știu cât de mii de ani. Adică datarea cu carbon e falsă, dar totuși, sau nu neapărat falsă, dar e greșită, nu e bună, nu e exactă. Și totuși, toți acești oameni, oamenii care cred în evoluționism, ei totuși iau și zic că așa îi, deși nu are niciun sens. Fiți binecuvântați, la revedere!